Ianuarie 2009. Napoli, un tosainu de 5 ani jumate, se află pe terenul unde se joacă de obicei, este scos la marginea unui sat. Astăzi a întâlnit doi câini care au apărut de curând în zonă. Doar o singură dată s-a mai vizualizat cu ei, dar nu s-a jucat. Acesta e primul contact cu acești doi câini. Amândoi câinii sunt masculi, foarte tineri, foarte curioși, foarte jucăuși. Probabil au un an sau nici măcar un an. Această primă întâlnire, tot se joacă. Pe Napoli l-ați văzut adineori cum se dă înapoi, uneori se învârte în jurul cozii, toți au comportament jucăuș. Dar acum cel negru o să înceapă să-l muște pe cel alb de gât, în joacă, bineînțeles, dar e un tipar care se repetă, deci cel negru de câteva ori pe parcursul acestei întâlniri a sărit la cel alb, la gâtul celui alb și l-a apucat de sus de gât, lucru care nu a trecut neobservat pentru Napoli. Ei sunt toți precauți. Napoli adineori chiar a sărit înapoi și ceilalți sar înapoi uneori de frică. Sunt rezervați totuși. La următoarea întâlnire, însă începând cu următoarea întâlnire, care o să o vedeți imediat, va fi trecerea. Următoarea întâlnire este în februarie 2009. Deja Napoli adoptă foarte repede un comportament dominant. Sare pe câinele alb, numai pe câinele alb, preponderent pe câinele alb. Acum este cea de-a doua întâlnire. Și de la această a doua întâlnire, săracul câine alb, de fiecare dată când venea să cerșească mâncare, veneau amândoi, întotdeauna amândoi, niciodată nu i-am văzut separat sau foarte rar i-am văzut separat. În perioada aceea numai amândoi. Și cel alb o cam încasa de la Napoli, nu în sensul de bătaie, ci în sensul că era dominat, deja începe. Gesturile astea nu au o conotație sexuală, sunt o dominare, pur și simplu o dominare. Sonorul este cel original, deci câinii nu latră, nu mârâie, nu scot absolut niciun sunet, ceea ce e bine. Adică știu că nu ar fi urmat o luptă sau un incident urât. Bravo! Bun, ăsta e câine. 5 august 2009. Este cam a doua, a treia oară când reușesc să-l determin pe Napoli să renunțe la comportamentul lui foarte insistent vis-a-vis de câinele alb și să mă urmeze. Nu mi-a fost ușor, am încercat ceea ce se vede aici în acest filmuleț și în felul ăsta am și reușit. O să mă opresc imediat să-l și recompensez pentru că mă urmează și îi dau tot timpul comanda să vină după mine la mașină, unde l-așteaptă o recompensă mai mare. Următorul videoclip este făcut în 13 august 2009 și am încercat să vorbesc chiar în timp ce filmam ca să se înțeleagă ce se întâmplă acolo în filmuleț. 13 august 2009, după amiază ora 7, cei doi câini, frați, cel alb călbui și cel negru picioare albă, și în spatele lor o condiță care, bineînțeles, se duce la câinele alb. Câinele care mâine este cel mic, maron, dar între timp mai mult se tot ia după cel alb. Napoli se tot ia după cel alb, dar între timp societatea lor se mai
atent la mine de față. E foarte focalizat cu mine. Merge spre mașină. A luat înainte pentru că am zis cuvântul de auto pe care el îl înțelege. Da, foarte, foarte cuminte. Bravo, Napoli. Bun câine, foarte cuminte. Te văd un câine cuminte. O smare la mașină. Bun, bravo, super, bravo. Da, și aici un os. Te văd, e cuminte? Te văd, dacă e cuminte, îi dau os. Bine, bravo, super. Bravo, Napoli. Super, câine cu minte. Așa, să văd un câine cu minte. Mergem. Așa, așa. Bravo, mergem, mergem, mergem. Nu mă interesează cine cerșește. Dacă Napoli e cu minte, uite, m-a atins celălalt, m-a atins cu boticul. Cu mama. Sunt tipic. Aproape în curând. Dar bizar la toți câini. Și în afară de același semn. Nu știu, nu am mâna liberă, masă liberă. Dacă ști că nu se intimidează de aparat. Și vedem aici mama. Că voi mai surprinde. Vedem, poate am făcut să surprind chestia asta. Am făcut să uite acum la mine. Da, uite, adineaure a fost exact. Vreau să comut pe Napoli. Napoli e foarte foarte, nu? I-a observat gestul. Vreau să-l ia la întrebări, dar totuși Napol e calat pe mine. Adică îmi anticipează dorințele și da. Foarte bine, foarte cu mine de Napoli. Bun, câine. Bun. Se uită, mă verifică, e atent la mine. Ce este acum acolat pe... concentrat cu mine. Ceea ce înseamnă deja o siguranță de 100% că nu se întâmplă nimic. Acum... ceilalți doi se apropie, Napoli, dar el nu continuare aici. Cu haita după el. Cu haita după el. În plus, sunt prietenoși. Le e și frică, dar sunt foarte prietenoși. Cel mic nu e prietenos, ăsta mai mic nu. Mauro e și arată și din. Așa, ajungem aici la mașină. Ăștia mari vor să cerșească. De-aia vin.